3 contexte de unde ar trebui să mă știi și nu înțeleg de ce nu mă știi încă. Numărul 1. Piesa mea s-a auzit 2 ani la rând la Tomorrowland. Numărul 2. Am cântat 2 ani la rând la Electric Castle. Numărul 3. Știu că acum o să ziceți că mă știți din o nouă viață. Da, mă, eu sunt, m-ați prins. Dar poate vă spune ceva piesa asta. Încă nimic? Nu. Hai mă, atâția ani de muncă, atâtea rezultate și tot nimic. E foarte greu să fii artist, prieteni. Apucați-vă de TikTok.